Hei, salutare tuturor, eu sunt Andrei și bine am revenit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne jucăm Clash Royale. Mi-am luat și jocul ăsta acum de curând. În 4 zile am reușit să ajung arena 9. Nu știu dacă e bine sau rău. Acesta este deck-ul meu. Dacă aveți sugestii de deck-uri, să-mi ziceți. Am și o legendară. Nu e cea mai bună legendară, dar pot mulțumi cu ea. În rest, am așa, cărțile acestea. Vreau să vă zic ceva, eu n-am băgat niciun ban în acest joc, ca să știți. Este doar așa, un joc care m-am jucat de distracție și de la distracție a devenit altceva. Clanul meu este Academia Royal. Puteți să intrați și voi dacă vreți să fim toți împreună să ne jucăm. Aici am jucat și eu la challenge-ul acesta, Triple X Challenge, și am pierdut, dar nu contează. Am pregătit și câteva chesturi pentru voi ca să fie episodul mai interesant. Deci, hai să-i dăm drumul. Să vedem cine pică. 101 gold, Valkyrie și Skeletons. Următorul chest, 109 Cannon și Inferno Tower. Inferno Tower nu-l folosesc deloc, adică l-am folosit, dar devine inutil în arele mari. Spear Goblins și 3 Musketeers. Și ultimul, Knight. Knight-ul e o carte foarte bună, o folosesc mulți oameni chiar și în arenele mari, și Mini P.E.K.K.A. Pe de altă parte, încă o carte foarte bună. Și ia uitați ce am aici. Wow, Magical Chest-ul. Hai să-l deschidem. Gold, foarte mult. Skeletons. Royal Recruits. Barbarians. Mortar. Goblin Giant. Barbarian Hat și Tornado. Bă, mi-a picat bine, nu mi-a picat rău. Cartea aceea chiar nu aveam. Despre ce ne încercăm? Mega Lightning Chest, wow! Hai să facem un upgrade la Tornado. Chiar folosesc Tornado. Oh, cere cam mult. Hai să o lăsăm. Ok, hai să vedem ce carte ne-a picat noi aici. Goblin Giant. Era singura carte care ne lipsea din arena nouă. Bine, pe de altă parte, bandita mai lipsește. Dar n-am cum să fac așa repede rost de ea. Eu am 2823 de trofee. Mai mult de atât, cred că nu pot să cresc. Deci eu o țin așa. Joc un meci, îl câștig, joc un meci și îl pierd înapoi. Joc, câștig, joc, pierd. Și tot așa. Așa, mă scuzați. Și tot așa. Păi ce să zic. Hai să ne băgăm și noi la câteva meciuri să vedem dacă putem câștiga. Episodul acesta nu o să fie foarte lung. Uitați-mă, am lăsat de levelul meu foarte bine. Nu o să fie un episod foarte lung, dar nici foarte scurt. Am început cu Witch-ul. O să-i dau jos Witch-ul cu minioni. Din păcate s-a dus. O trimite și balonul. Cred că putem zice bye-bye la turnul ăla. Da. Balonul e o carte foarte bună, distruge turnul. Ok, am luat un turn.
Hai să ne pregătim legendar, oameni buni. Să vedem dacă putem să o punem. Ok, și-a pus el Giant Skeletonul. O să-l pun pe ăsta să tancheze. Vedem ce putem face. Hai să-l dăm jos. Nu dai tu jos pe mine. Bomba lui mai de sus. Minionii. Ok, hai să așteptăm elixir de acum. Dar Prince este o carte foarte bună, eu o folosesc mult. El poate distruge Skeleton Army dintr-un singur shot, adică e foarte bun. Hai să vedem ce putem face. Dă-i Dark Prince-ul. Este! Frate, hai să vă zic o fază. Eu, pentru chesturile astea care le-am pus să fac opening între voi, am așteptat 2 zile. Hai să nu știu asta. Să mergi. Următorul reward de 50 de gemuri, apoi un giant chest. Ok. Ai venit un gold chest. Ok. Bun, mă, fraților, cam acesta a fost primul meu episod de Clash Royale. Data viitoare o să vă pregătesc și un nou opening. Sper că mai mare. Dar dacă va mai exista un alt episod. Bun, mă, fraților, eu am fost Andrei. Noi ne vedem data viitoare. Salut!